Hei prieteni, astăzi vom face un videoclip care să încercăm să nu râdem. Da. Deci să dați like și subscribe. Să facem acest video. Bravo, Pocnica, ați lovit pe nimeni. Foi, sărea cu peste saltea, sparge dinții de podea. Oare va reuși agentul 00 Șunculița să scape de cei 4 inamici? Fugiți, bă! Mami, tati, uitați-vă cum a învățat bunicul să mă dau cu Sania! Au, dracu copil. Ajutor! Poliția! Domnul polițist, să știți că mi-a tras un cioc în ochi. Șeful, fiți atent ce repede pot să dau laptele ăsta jos. Nu așa de repede, bă, Dorele! Scrieți în comentarii. Îți place școala? Ați râs până acum. Câtă grație, eleganță și acum, crăcănată ca broasca. Domnule profesor, de ce ne filmați? Pentru că sunt mândru de voi. Dublă lovitură la cap. Stați liniștiți, vă salvăm noi. Nu vă faceți griji, sunt cu ora la fund, m-am spălat anul trecut. Ce cool ești, babaie! Taci, mă, fraiere, că am căzut. Cheamă salvarea, dar nu pe a doi de adineauri. Agităm, mă, bine sticla aia, ca să sară dopul cu viteză mare. Ia să sting eu lumina, că mi-e somn, miau. Pisi, lasă lumina aprinsă că vreau să filmez. Bă, n-ai înțeles că mi-e somn? O, neapiuliță! Ce mașină cool ai! Uite, șeful! Dorele, am zis să muncești mai cu tare, nu să-ți faci masaj la fund. Ți-am luat sutienul, ți-am luat sutienul. Eu ți-am luat chiloții, eu ți-am luat chiloții. Tati, ai grijă! Jocul ăsta se transformă în realitate! Wow! Mă merg când am râs. În fine. Facem partea a doua, dar hai că ne mai uităm la încă unul să vedem dacă reacționăm aici. Dacă râdem. Tutorial de spart fața. Nu mai alerga, du-te în ușa mea. Fată, știai că ușa asta a fost montată de Dorel? Cum ți se pare? E foarte grea. Tati, pot să mă joc în cameră la tine? Da, dar vezi să nu spargi ceva. Du-te în camera ta. Hei, melodia mea favorită! Ce mai drăguț papagai. Începe emisiunea Copiii au talent! La spart dinții! Uite, fata, o scoică vie! Ce drăguță e! Pocnica, vino repede, vino repede! Bună ziua, domnul Curcan, unde mergeți? Drum bun! Ajutor! Rață nebună! Fugiți, bă! Clătita, arată-ne figura aia cool. Ușa e pe dreapta, foaie! Rața nebună, atacă din nou! Fugiți, bă! Ia zi, bă, șmechere, te simți grozav că stai toată ziua cu pușca în mână? Dorel când era mic. Gata, șef, am schimbat becul. Tanti, pot să mă joc și eu pe telefonul tău?
Alinuța, ai grijă să nu lovești camera video pe care am cumpărat-o azi, că e foarte scumpă. Ok, tati, poți să ai încredere. Deschideți! Poliția! Da, stați un pic! Imediat! Ce s-a întâmplat, domnilor polițiști? Sunteți arestată, doamnă, veniți cu noi la secție. Jucătorul român se apropie de poartă, nu este nimeni în apărare, șutează și fault! Fault! La mulți ani, chiflă, nu sufla tare că dai tortul jos. Bine ați venit la firma Dorel Corporation, vă voi demonstra că oglinzile noastre nu pot fi sparte. Ce e, domnul Urs? Nu poți să te cațări la noi în copac? S-a cățărat! Băgă-mi aș telefonul la încărcat! La mulți ani, speriuța! Cadoul meu este o broscuță! Bun, deci se vede că n-am înregistrat nimic. Cine vrea promovare să scrie în comentarii. Și nu uitați că vă iubesc, să rămâneți mereu aici. Bun, dacă ați vrea să scrieți în comentarii.